Ce bă, prăduitorii pulii mele? Sifonarii, dracu. Trompetiști, cum se zice. Ha? Stați pe acasă, ha? Ce dracu? Mestec niște șorici de ăsta. Șorici de porc în pula mea. Ce vă uitați la pachetele astea de mușchi? Băi, bă, nebunilor. Nu o să ajungeți la nivelul meu toată viața asta voastră, ca să vă demonstrez cum se fac mușchii la mine, ca și aroganță. Fac alții pentru mine, țigane, bagă repede, frate. Bagă, bagă. 1003, Bagă. 1007, Bagă, 1025. gata, stai că mă doare în spate. Păi la 1025 de astea. Pula mea, corect, corespunzător. Cum se face pe la noi, pe la de-astea? Că noi nu avem becuri pe aici. Auzi, mă? Ne uităm și noi la LED-uri de-astea de 150, de 400, de... Brădulețe, brad. Auzi, bă, voi când aprindeți lumina aceea, aprindeți bec de la de 100 de W ca fraieri, ia vezi? Eu aprind farul de porc și dați-vă în pula mea. Voi umblați cu ele pe stradă, eu de-astea în veioze, în casă, lumini, cu xenon în pula mea. Aute. De exemplu, mă trezesc dimineața după... Când mi-e rău de la atâtea icre negre de-alea. Ai înțeles ce mai mănânc eu de-astea, somon și de-asta nebunii de-astea. Și zic, hai să mănânc o fructă sau să-mi fac un suc de portocale să de-astea. Și ce crezi? Hata, n-am portocale, mă, n-am cumpărat, pe eu nu cumpăr. Hai ca să zici de ce. A? Au. Ia vezi? Pom trifructifer mâncava și pula voastră. Au. Ia zi, Andrei Versace, mânca mea slobozul de-n pizdă, de la mama. Când m-a făcut pe mine, mânca e cârpele. Cum e? A? Ia uite. Un frigider. Al doilea frigider. Cum e acum? Ia deschide-mă poarta. Nu e curte cu pavele cu asta. De la mine ce crezi? Eu n-am centrală în casă. De la mine de afară vine căldura în casă. Nebunii dracu care este. N-aveți cum să ajungeți niciodată, mă, la valoarea mea. Nebuna cu prăduitorii dracu care sunteți. Aute. Uite cum stau afară. Aute. Țigane? Dă-și tu, dă centrala de afară puțin mai mică în pula mea. Se usucă iarba. A? Gazon, tot ce trebuie. Corespunzător tot. Da, corect. Acum mă bag să fac un masaj rectangular. Că mă dor unghiile. De la pantofi ăștia Versace Sport. Ai înțeles? Și ne auzim, ha? Hai, stați dracu acasă. Pa!